Cele mai ieftine coinsuri pentru FIFA 18 le găsești în linkul din descriere. Folosește codul XBREAKER pentru o super reducere. Ei, salutare, prietenii, sunt XBREAKER. Bine v-am regăsit la un nou episod din cariera noastră de FIFA 18 cu Arsenal. Avem partidă în finala cupei turneului amical, să spunem așa, cu Barcelona, dar avem o problemă. Am încercat să filmez de vreo 4 ori și îmi dă aceeași eroare. Adică în momentul când dau să intru în meci, știți că e acel antrenament, să spunem, înainte, nu trece de acolo, așa că trebuie să simulez. Mi-am adus aminte că așa mi-a făcut și în meciul, în sezonul trecut. Nu a mers, nu știu de ce, și trebuie să simulăm această partidă cu Barcelona, care, iată, totuși în meciul ăsta joacă cu primul 11, desigur, iată, și marchează în minutul 8 caribalul lui Suarez. Sanchez vede și el un galben, Piquet a văzut și el galben în minutul 1. Nu e totul pierdut, ce-i drept. Messi 2-0 și gata, nu mai. 3-0 chiar Suarez. Iată că ne cam bat băieții. N-avem ce să facem. Într-un fel mofti, pentru că nu ne-au lăsat să mergem mai departe, să jucăm. Pentru că vreau să câștig acest turneu. Chiar dacă era amical, erau niște bani buni. Iată ofertă, 2.800. Ofertă și pentru Perez, dar nu voi accepta. Pentru că am nevoie de Perez și nici aici. Am nevoie de jucători ăștia, așa că n-are rost să-i dau, sincer, chiar n-are rost să-i mai dau. Deși erau bun 20 de milioane, însă pentru noi urmează perioade destul de grele. Haideți să vedem, Holding are cartonajul roșu, băgăm pe Koscielny, Mbappé, Wilshere, Sanchez, Ozilo, Ronaldo, Marcelo, cam asta e echipa noastră, Sensio accidentat. Îl băgăm pe românul nostru Băluță, Chiricheș probabil va intra și el în repriza secundă, cam ăsta e primul 11 al nostru. Merge să jucăm cu West Bromwich Albion, sper să câștigăm Super Cupa Angliei. Voi ce credeți, o câștigăm, da sau nu? Foarte puține momente și va începe Super Cupa Angliei, West Bromwich vs Arsenal. Iată-l pe Ronaldo, a dus de curând Ronaldo Umtiti și... imediat decât Kylian Mbappé a dus la Arsenal să facă spectacol. Ronaldo se întoarce în Premier League, dar se întoarce la rivala Arsenal, să spunem așa. Va fi o partidă interesantă, eu sper să câștigăm. Voi face tot posibilul să se întâmple asta și sper ca Ronaldo și compania să se simtă bine pe teren, să marcheze și să se distreze cu adversarul. Însă este o super cupă destul de interesantă. Dacă nu mă înșel, din câte știu eu, din sezoanele precedente și din jocurile trecute, la egal, mergem la penalti. Ozil pasă pentru la casetă, însă mi-e foarte greu să cred că se va întâmpla egalitate aici între aceste două partide. Ronaldo! Ronaldo! Cardinal fenomenal! Ho-ho! Fenomenal portarul! Alexis Sanchez acum! Alexis centrează la Marcelo, însă Cardinal din nou! Iată, avem un portar în formă! Nu prea are soluții de a pasa, este nevoit să degajeze, însă Samuel Umtiti acolo, însă nu s-a înțeles cu Alexis Sanchez, care se luptă să recupereze balonul. Chadli, Berry, Rondon, din nou Berry, e Marcelo atent. Marcelo, frumos avansează Marcelo, mai departe pentru Kylian Mbappé, o pasă superbă, ce exterior, Mbappé, Mbappé, Ronaldo! Noi jucători veniți la Arsenal, Kylian Mbappé și Cristiano Ronaldo, gol în minutul 11. Ronaldo lovește cu capul imparabil, da tată, da Ronaldo, așa te vreau. Iată-l pe Mbappé, super, Ronaldo câștigă de la cap, Cardinal n-are ce să mai facă, iar Cristi marchează. Bine băi Ronaldo, tati, bine, bravo. Meci frumos, ne așteaptă un meci super frumos. West Bromwich trebuie să se deschidă, West Bromwich trebuie să atace. Ozil avansează, Ozil, mai departe pentru Ronaldo, Ronaldo din prima! Wow, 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 wow! Che golazo, che golazo di Ronaldo! 2-0 pentru Arsenal cu West Bromwich în minutul 14. Și Arsenal începe demolarea. Demolarea începe Arsenal. Ronaldo se pare că se simte bine în echipamentul lui Arsenal. Șut din prima cu sângul imparabil. Și 2-0. Arsenal e pe val. Arsenal e pe val. Ronaldo și el
Cristiano Ronaldo a dus l'Arsenal pentru încercarea de a cuceri un trofeu european, mai bine un nou trofeu european, dar Champions League. E diferență între Champions League și UEFA Europa League. Umtiti foarte bine și el pasă greșit lui Bellerin pentru Mbappe. Rodriguez. Bellerin blochează aruncarea de la marge pentru West Bromwich, care condusă cu 2-0. Să vedem să cum va reacționa West Bromwich. Bine Koscielny. Rodriguez. Wilshere, mă scuzați. Pasă pentru Alexis. Alexis. Cristiano Ronaldo intră în interiorul terenului. Ronaldo. Mai departe pentru Kylian Mbappe. O pasă superbă pentru Mbappe. Mbappe. Oh! O nouă șansă pentru Arsenal. Bellerin greu să câștige duelul la cap. Bine aici Rondon. West Bromwich nu renunță. Koscielny se apără bine. Umtiti. Umtiti mai departe pentru Ronaldo. Fost adversar la Barcelona, pe când erau la Barcelona, respectiv Real Madrid, la Cazette. Corner pentru Arsenal. Execută Mesut Ozil. Probabil pentru Cristiano Ronaldo cu capul. Reține portarul. Bine, tată. Ronaldo pare de neoprit. Cardinal a reușit să degajeze. O face până la urmă. Umtiti nu reușește să câștige la cap cu Rondon. Marcelo. Are probleme Samuel Umtiti. Nu avem nevoie de așa ceva. Alexis Sanchez. Alexis Umtiti. Arcan trebuie să se oprească jocul. Pentru că Umtiti totuși nu pare că mai poate continua. Ai, ai, ai. Pasă greșită data de la Cazette. Oh, ce intervenție dură. Chadli. Roberto. Fostul jucător al Barcelonei. Centrarea nu era. Petr Cech trebuie să se retragă cumva. Marcelo blochează bine. Nu cred. Nu cred. Ați văzut cum făcea Wilshere. De ce? De ce? Pentru că se vrea golul lui West Bromwich. Nu. Ei, Ronaldo, bine. Ozil. Mai departe pentru Lacazette. O pasă bună. Preluare bună cu adversarul în spate. Lacazette cade și se dă, se dătea fault invers. Ciudată decizie. Marcelo intervine dur și el. Chadli se descurcă. Umtiti. Arcan trebuie schimbat. Marcelo blochează. Alexis. Marcelo. Ronaldo. Ronaldo. Lacazette. Pentru Mesut Ozil. Mesut. Lacazette. Lacazette este faultat. Urmează și un cartonaș galben. Probabil tot pentru el. Pentru ce? Pentru ce? Hai să-l băgăm pe Kirikes în locul lui Umtiti. Vlad Kirikes intră în locul lui Samuel Umtiti. Iată-l acolo. Pe Kirikes. Să vedem cum va executa Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Lacazette, în blocaj, din nou Lacazette aici, oare? Oh, a câștigat, Lacazette n-a protejat bine. Codielo. Alexis, scapă mingea în afara terenului. Nu-i nimic, Roberto greșește. Ronaldo, Wilshere, mai departe, Mesut Ozil, blocat bine. Arsenal are 2-0, dar nu renunță. Mbappé încearcă din nou pe, îl încearcă din nou pe Ronaldo, însă centrarea sa e blocată. Aruncare de la margine din nou. Mbappé, Lacazette, Alexis Sanchez. Oho, da. Frumoasă încercare. Frumoasă încercare a lui Alexis. Ne apropiem de finalul primei reprize. Arsenal are 2-0. Sincer, era de așteptat că avem șanse mari să câștigăm această partidă, dar să nu ne culcăm pe urechiat aici. Pasă pentru Chadli, Chadli mai departe, este rândul lui Petr Cech să se opună. Ozil găsește, iată-l pe Wilshere din prima pentru Kylian Mbappé. Oare cine se aștepta la o asemenea pasă? Mbappé, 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 Ronaldo, Marcelo acum, Wilshere. Mesut Ozil în brațele lui Cardinal. Are probleme și un jucător la West Bromwich care nu mai poate continua nici el. Probleme de o parte și de alta. Dar se termină prima repriză. Este 2-0 pentru noi. Un scor bun pentru a intra și Perez. Dar pe Perez îl pun în locul lui Lacazette. Și pe Băluță. Două modificări facem în prima repriză. Ronaldo a reușit o dublă în 3 minute
Ceea ce e bine pentru noi. Iată-l acum pe Băluță. Pasă pentru Hector Bellerin. Doi români în teren în aceste momente la Arsenal. Ozil. Sanchez. Ozil întoarce. Perez. Nu reușește. Băluță fără faulturi. E o partidă ce încă nu s-a terminat. West Brovich. Eu cred că mai are putere să revină. Rondon. Rodriguez luat pe sus de Bellerin și să vedem culoarea cartonașului. Poate fi și roșu la după reacția arbitrului și a publicului. Poate fi roșu, să vedem. Este galben doar. Hector Bellerin vede cartonașul galben după intervenție super dură. Iată că Bellerin face un fault dur, dar să vedem dacă a luat și, mi s-a părut că a luat și mingea. Așa pare că ia mingea Bellerin. În fine, totuși o intervenție dură, mult prea dură. Cristiano Ronaldo bine, Alexis, mai departe să nu... Era nimeni acolo, pasă superbă pentru Sergi Roberto, Roberto, bară și gol, Rodriguez, revine West Bromwich Albion. Da, ce frumos, ce fază frumoasă. West Bromwich reduce din diferență și iată că partida se complică. Se complică în aceste meci, în aceste momente. Bară, mingea revine foarte aproape Koscielny să dea mingea acolo. 2 la 1 Rodriguez în minutul 52. A ieșit și la Cazet, din păcate pentru noi, dar nu știu dacă... Oh, se încurcă Ronaldo acolo cu Alexis. Nu pare supărat Ronaldo, recuperează Ozil, Perez. Din nou Mesut Ozil. Ozil caută pe Perez, Perez recuperează, Perez în blocaj șutul acestuia. Avem aruncare de la margine, Hector Bellerin, Kylian Mbappé. Mbappé. Foarte bine Mbappé, Ronaldo! Hat-trick! Hat-trick Ronaldo! Din nou centrare perfectă a lui Kylian Mbappé, da! Fenomenal, din nou Ronaldo câștigă de la cap și punctează 3 la 1. Cristiano Ronaldo hat-trick, adus la Arsenal, iată, Ronaldo se impune încă din prima partidă oficială. Oh, ce pasă superbă, dar offside. Rodriguez, marcatorul iese, intră Phillips, totuși o altă decizie, Rodriguez mi s-a părut destul de activ. Ronaldo, Alexis Sanchez, pasă greșită pentru Perez, dar avem aruncare la margine, Chambers... Pare că s-a panicat acolo. Ronaldo. Marcelo. Mai departe pentru Băluță, românul nostru. Jucătorul Craiovei, Băluță. Bine, bun redublajul ăla. Nu-i nimic, Băluță. Ai tot timpul să joci în continuare la noi și o să-l mai folosim, desigur. Berry. Chiricheș n-ajunge, Bellerin aproape să facă un faul de cartonaș. Ce îi aducea un roșu. Cozielo 3 la 2. Iată că Supercupa Angliei este destul de interesantă. Cu 5 goluri în 65 de minute. Apărarea noastră făcută șahmat. Koscielny intervine greșit acolo. Bellerin are ce să facă. Iar Petr Cech învin și el. 3 la 2. Da. Și se joacă. Se joacă această Supercupa în continuare. Hector Bellerin. Mai departe pentru Perez. Perez în care, Perez centrează, Alexis nu dă cu capul. Ho-ho! Ce șansă mare și a plecat pe contraatac, Chadli. Marcelo blochează bine, mingea ajunge la Cristiano Ronaldo, foarte bine Marcelo. Perez, Perez și Ronaldo foști adversari în La Liga. Perez pe când era la Deportivo La Coruña, iată o minge aici pentru Hector Bellerin, are no. Bine au rezistat cei de la West Bromwich și avem noi. Dar ce ajunge? N-ajunge. Dar totuși 6 metri. Sanchez intră în locul lui Berry. West Bromwich în continuare speră. Hector Bellerin. Ce eroare face Bellerin. Mbappé intervine și el destul de dur. Este însă... Se lasă jocul să continue. Cred că va vedea totuși un cartonaș galben. Kylian Mbappé. Alexis Sanchez. Recuperare bună a lui Alexis. Pasă pentru Cristiano Ronaldo. Superbă. Ronaldo. Se luptă cu adversarul, prea de lângă acesta. Oh, mi-a schimbat controlul. Nu-i nimic. Cozielo. Urmărit de Chiricheș. Cozielo și Vlad Chiricheș. Vlad Chiricheș. Superb.
Super tackling-ul lui Chiriche și Ronaldo. Faulta Ronaldo. Se dă fault. Hai să mai facem o modificare. Koscielny schimba și el. Este și Chadli. Ozil greșește să cere Hez, nu se dă nimic. Oh, Phillips, bună trecerea lui Phillips, Sanchez. Marcelo trebuie să blocheze. No, blochează însă Alexis Sanchez, care totuși greșește și pasa. Rondon, Cozielo. Cozielo, pasă acolo, trebuie să fie Marcelo. Marcelo nu reușește. Jocul continuă, Kirikeș intervine. Bine, Marcelo acum, Cristiano Ronaldo. Ozil pentru Perez. Perez avansează, oare Perez ajunge la balon? Să-l vedem pe Perez, pierde lupta. Marcelo intervine foarte bine. Ozil. Ozil. Perez. Mai departe Sanchez. Băluță. Băluță, super, băluță. Băluță! Șutul acestuia pe lângă poartă. Face și noi. Este și Roberto. Este și Alexis Sanchez. Intră Walcott. Trebuie să facem modificări. Dawson. Intră și el acolo. Walcott introduce și el. Pentru noi urmează și o partidă în Supercupă, extrem de grea. Perez, nu, este Lucas. Da, era Perez, Perez, Lucas Perez. Mă scuzați, m-am încurcat. Ronaldo recuperează superb. Ozil, Ronaldo, Ronaldo în blocaj, vine Walcott. Wow, cât de aproape de gol. Îl bag și pe Tomescu. În aceste momente avem 3 jucători români pe teren. 3 jucători români pe teren. Tomescu, Băluță și Vlad Chiricheș, Rondon. Burke avansează superb, ultima șansă pentru cei de la West Bromwich, cred eu. Ronaldo n-ajunge la balon, Dawson. Ce șansă mai are în continuare, Chiricheș se opune superb, corner. Așa ceva, iată-l pe Ozil aici, iată-l și pe Hector Bellerin. Centrarea e în brațele lui Petr Cech, e faula acesta. Jocul însă continuă. Cech, Tomescu, introdus de curând. Tomescu poate avansa. Puștul Tomescu. Tomescu pentru Perez. Perez slab de tot, dar Arsenal câștigă. Arsenal câștigă acest trofeu. Iată-l pe Cristiano Ronaldo în imagini, marcând 3 goluri. Ronaldo hat-trick, West Bromwich însă s-a ținut destul de bine după părerea mea. Fenomenal a fost adversarea noastră. Noi câștigăm trofeul Ronaldo marcând 3 goluri. Haideți să vedem cum ridicăm trofeul Supercupei Angliei, Community Shield, cum se numește. Este un trofeu important, începem bine. Începem bine, da. The FA Community Shield. Bun, e un fel de supercupă, dacă nu mă șel, eu așa, nu așa e, așa e. Arsenal câștigă acest trofeu, iată-l pe o zi în imagine, pe Cech, pe Ronaldo, foarte fericit plecat de la Real Madrid. Nimeni nu-i dătea șanse că o să mai câștige titluri și că o să mai poată să devină din nou balonul de aur. Dar iată-l pe Ronaldo marcând 3 goluri la prima partidă oficială. Fenomenal Ronaldo, fenomenal. Noi trebuie să-i schimbăm numărul acum. Trebuie să-i schimbăm numărul, să vedem ce avem aici. Conferință de presă, Umtiti, 3 săptămâni. Din păcate 3 săptămâni pentru Samuel Umtiti. Squad. Haideți să vedem. Sincer, mă credeți, nu am schimbat niciodată. Niciodată n-am schimbat numerele la jucători. Încerc acum să vedem pe unde e. În FIFA niciodată. Dar uite că avem aici Cristiano Ronaldo, el numero 7. Bun. I-am schimbat lui Ronaldo. La cazetare 9, Asensio 15, Ozil 11, Walcott, Băluță, o, Marcelo 2, Umtiti 18, accidentat Umtiti din păcate pentru noi, Hector Bellerin 24, Spina 13, Vlad Chiricheș 3, haideți să vedem ce mai avem pe aici. Cui am putea să-i punem un număr mai ok, Ozil, Asensio 15, Tomescu, cine este numărul 10 la noi? Cred că Wilshere, nu? Da, Wilshere e numărul 10.
Și cred că o să-i schimb numărul ăsta. O să-l pun pe Mbappe. Îl pun pe Mbappe. Mi se pare așa un stil bun al lui Mbappe și cred că merită numărul ăsta. Și ce am mai putea noi avea pe aici? Ia să vedem. Da, n-au mai foarte multe chestii. Într-adevăr, este o partidă superbă pentru noi. Ronaldo cred că are cel mai mare salariu. 135, 200. Deci de pe prima pagină este până acum, să spunem așa, Hector Bellerin 220.000. Să vedem cine e mai mult de 220.000. Marcelo 280.000. Borussia doar 3.000 din păcate metrul. Asta este. Dar oricum 3.000 pe săptămână e destul de bine. O arcă 180.000. Deci 280.000 spunea Marcelo. După aia vine după el Sanchez 261, dar nu. Vine Ozil cu 390.000, Asensio 330.000, 500 de euro Tomescu, 310.000, dar rămâne Ozil acolo cu 390.000. Perez 130.000, Ronaldo 520.000. 520.000 pentru Ronaldo. Da, prieteni, aici se termină episodul nostru. Urmează Super Cupa Europei cu Manchester United. Ronaldo își întâlnește fosta echipă, echipa, să spunem, care l-a lansat în fotbalul mare, deși, practic, Sporting l-a lansat în fotbalul mare, dar nu, mai bine este echipa unde a confirmat și unde a câștigat primul balon de aur. La Manchester United. Eu am fost Xbreaker, vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la final. Nu uitați să apăsați butonul de like, un share și un subscribe. Data viitoare, toate cele bune. Pa, pa!